se spune vărul, de aici mă ocup eu. Tocmai te-ai rezolvat. Ai de unde alege. Și că eu cred că n-a fost cazul, sau așa s-au aliniat stelele astăzi, să nu intri eu în bucătăria Masterchef. Nu s-au aliniat stelele, bă, ca să intri în bucătăria Masterchef. Ce făte? L-ai, Doamne? Bă, Nu vezi stau. că filmez, mă. Nu știu ce Bă, și tu cum am zis? Bă, ce om, mă. Face sacul. E tipul aia, Iriticul, ai dus să le ia. Bă, zi, bă. Să nu te uiți la Da. despre. Să nu te uiți la despre. Păi nu mă uit, că sunt Level up 65. seama și pe ăștia clasă. Bravo. Iepi, hai să punem bătălia plus 9. Nu E vii. nici n-are pătălie. N-am. Celălalt. Cum se luptă călării? Bă, ăla nu mai e aici în regat. Obțin cartea mici. Făcut S-au mutat 75. când. Nu, aș dori să mă îmbunătățesc, nu știu ce, 100 de scorpioni acceptă. Gata, am acceptat. Acceptat. Testarea cailor. Dar pot să mă dau jos de pe cal. Nu, păi tocmai aia e chestia, că Nu? pierd dacă te dai jos. Poți mă, când faci armatul poți. Să numere. Și în ordine descrescătoare. Ce clasă ești? Nu știu care dintre noi mai e la școală. Lii. Urât, mă. Lasă, nu plânge, Ana. Hai, că încă 4. 3, Lasă-mă să-l Nu mai bate. am niciunul. 2, 1. Că nu mai este niciunul apărut aici, mă. Doamne, că aici 1. sunt văzăci. Gata. Nu Gata. a fost Înapoi la grăjdar. Mi-a picat săgeată de cheatră. Al doilea. Hai toți la server. grăjdar, că facem video de la grăjdar. Uite pe Shadi pe aici. Hai, că eu sunt map 1. Eu mai am de mâncat până ajung. Hai că teleport în oază! Da, normal. Uite, bă, atac spiritual de DK, nu cumperi, bă. Găsă și cu 50. Așa ieftin e. Da. Cât mai e la atac spirit? 50 ca găsești. O, cât Aș băga în ce? pe 70. Ce e mai la atac spirit? Nu e, păi. Nu mai e în teren, mă. Cum? Oare e posibil? M7 corp încă 3 sau 4 cărți. Și fac... și fac M8 corp. Pinguinicul. Tu, Doamne. Mai vin în mapă 1 eritică. Nu, nu mai. Rezultatele calului. Bine lucrat, trebuie să, așa, o să dureze o vreme mai... Bine ai venit mâine, cinste ca și ca aia. Bun. Să-ți faci rost de bani, mă, să-ți iei armatul pe mâini. Să pornim. Am un 2 metri la plus 7, nu pot să cred. Ce, mă? 2 perechi de abanoși plus 7. Mm. Ambele. Nu. Le bag sau nu? Nu. Eșuat. Să bag și cealaltă. Bag, omul. O eșuat ambele, nu mai am. Asta e. O pierde eritic cu 3 milioane Gata. sau cât am? 3. Am pierdut 6 caca, e bine. Ai eșuat? Bă, nu mai am bani de licor pentru V2. Am eșuat toți abanoșii. Bă, n-ați făcut un let's play careva. Nu.
Pe buia m-am împrumutat să-mi ia ceva reduri să mă... Let's play. Cum să eșuezi abanoșii? E nimic mare. Vai de curul meu. Stai că bag FMS-ul. Hai, dați-mi să bag și FMS-ul la plus 9. Bă, dați-mi, stai să eu că trebuie împrumut. Dați-mi împrumut. Stai că bag FMS-ul la plus 9 la Ferrari, fii atent. Stai că am bani pe shop. Îl sparg pe Ferrari. Sparge-l, mă, dă-l dracu că nea tău. Fii atent că fac. Poate ieșează și FMS-ul la Proairbook. Dar o să eșueze, după aia cu ce bat? Îți dau o sabie de level 1 6. E ridicol, după aia vând eu scoică gustă ca și bag și Pun FMS-ul la plus FMS-ul la 7. plus 9 pe Ferrari. Pune-l, mă. Dar mi-e frică, bă. Pune-l, mă. Dar după aia cu ce mai crezi? Îți dau o sabie de level 1 plus 9. Suliță. Pe bune, amu, ce fac, bă? Îi dau sau nu? Dă-i, mă. Și dacă eșuează, că nu mai am altceva, pe bune. Te legi de roșu și îmi dai mie itemele. Dar nu că, nu, fac eu cumva bani, dar nu. Nu mă, nu-i dau la FMS, îi dau cu Blaze. De-aia că îți dau. Inteligență. O ieșat armura, am plus 4, yin yang. Doamne! Este, mă.